grație Consiliului Local și Primăriei, care a alocat bani pentru reînființarea ansamblului folcloric Datina, avem în seara asta onoarea să-i urmărim dansând pentru noi și prezentându-ne un program frumos de datini și obiceiuri strămoșești. Vreau să spun că avem alături de noi pe doamna Felicia, Ispas Felicia, care asigură aranjamentul muzical, și pe domnul coregraf Constantin Dogaru și directorul acestui ansamblu, domnul Cumpătă. Să-i aplaudăm și să-i urmărim cu plăcere. Vreau să zic două vorbe, mulțumesc Consiliului Popular pentru că a fost de acord să înființăm aceste dansuri. Deocamdată am făcut doar obiceiurile care mi-au trebuit 2-3 repetiții, 4. Din ianuarie doresc eu, Felicia, să înființez împreună cu domnul coregraf și cu domnul Dan Cumpătă și cu domnul primar și cu toți care vor să mă ajute să înființăm vechea datină. Și vreau să fac 3 ansambluri de copii, de adulți și de moși, așa ca noi. Deocamdată la dansurile mulțumesc dansatorilor vechi care au venit și sper să mai vină și noi. O să-i recunoașteți. Aplauze pentru cei noi care au venit nechemați. Deci în Filipești de Pădure avem mare vat de a dansa. Vă mulțumesc și vă doresc la mulți ani. Christmas,